individual, deci 3, dar suntem generoși la exercițiul ăsta, de 3 minute de persoană, să vă prezentați după șablonul pe care îl aveți în program. Și anume, nume, companie, domeniu de activitate, din ce organizații mai faceți parte, ce hobby-uri sau pasiune aveți, câte contacte ai în rețeaua hobby. Primul pas pe care îl face Ana în această zi este lansarea cărții de networker, care este un prim pas într-o serie foarte lungă de acțiuni pe care Ana le pregătește pentru noi toți. O las acum pe Ana să prezinte cartea și îi urez mult succes în aceste acțiuni viitoare. Eu voi fi alături de ea și sunt convinsă că voi toți veți avea foarte mult câștigat din aceste lucruri pe care le pregătește. Ceea ce înseamnă networking, pe vremea care locuiam de management, de o mulțime de lucruri extrem de interesante care folosesc atât antreprenorilor, managerilor, studenților, șomerilor, da, care vor totuși să crea obiective și vor să ajungă undeva. Acesta este primul pas, aș spune eu, în a-ți dezvolta propria rețea. Nu vreau să vă mai spun foarte multe lucruri despre această carte, o să vă las o lecturați dacă aveți plăcerea. Să știți că accept cu mare drag atât laudele cât și criticile dumneavoastră după ce o citiți. Am o întrebare pentru voi. Ce înseamnă să fii net? Să zic ce fac eu. Dacă cineva îmi spune, măi, am o nevoie, încerc să mă gândesc în contactele mele cine ar putea satisface acea nevoie pentru acea persoană. Înseamnă, în primul rând, a oferi. Asta fac eu. Nu știu dacă e ok și corect. Networking nu înseamnă doar să ceri. Înseamnă să și dai. În momentul în care relaționezi cu cineva, trebuie să gândești cu ce pot să te ajut eu. Dacă persoanele care sunt în rețeaua mea te pot ajuta pe tine direct. Pentru că automat, la rândul tău, îmi vei da și mie o relație bună. De a face Acum, pentru mai departe, la exercițiu, la a intra în contact cu ceilalți oameni, o să vreau să luați fiecare câte un cartonaș albastru de pe masă. Și acum, fiecare dintre participanți va avea iarăși câte 3 minute la dispoziție și care spuneam eu că toate exercițiile astea duc la o relaționare și recomandare și link-uri la final, dar o să vedeți la final. Deschideți la pagina 12 programul pe care îl aveți, unde aveți un card de bingo. Ok, aici sunt 16 întrebări. Regula este următoarea. Întâlniți 16 persoane care să vă răspundă afirmativ la câte o întrebare din cele 16. Dacă cineva v-a răspuns negativ, nu-i nimic, faceți schimb de cărți de vizită, nu notați pe cardul dumneavoastră de bingo. Deci notați doar numele celor care răspund afirmativ. Foarte important, pentru că cel care completează primul cardul, ia și premiu, oferit foarte generos de Autonom, este vorba de un autoturism. De la Autonom pentru urmările.
zice că de la a zice până la a face, la mijloc e mare. Ei, vreau să vă spun că eu împreună cu Vasile am dat un concept, o idee, pe care am tot vrut noi să o dezvoltăm și am dezvoltat atât cât am putut, însă fără ajutorul unor prieteni foarte dragi nouă, n-am fi putut să punem pe picioare un astfel de program. Și aici este vorba despre Cătălin Darie și Horia de la Sinapse, care ei spun că noi am adus vaporul, iar ei au pus motorul la vapor, astfel încât să facă un soft de networking personal. Pe data de 15 decembrie vom lăsa platforma împreună cu o altă surpriză la care lucrăm, un proiect foarte frumos și foarte mare. Și programul Networker va face parte de sub acest program. De asta am ales și 15 decembrie pentru a pregăti cu... Va avea și un cost, anual acest program. Noi ne-am gândit la 19 euro. Și, bineînțeles, primii 100 de înscriși pe această platformă vor beneficia gratuit un an de zile de acces la soft.